Marius, ești mai aproape aici, unde Hai, hai. Hai aici. Hai aici, că îl chemăm aici în partea. Hai. Nu ce telefon, tuși. Da, acolo e ăla care face așa interesant. Dar nu că ăsta. Ăsta. Da, hai, cheamă-l aici. Nita pe aici. Cheamă-l aici. Eu nici nu. Da, Mhm. Na, hai. Da, vezi că nu acoperi cu punga gura. Nii! Hai, mă dă-i la ăla. Hai din partea asta. Până nu-i bun, să nu știu. La capă. stai la măgar. Nu-i ele, da? Dar nu se vede nimic din mâna ta. Cum stai pe măgăruș? Mai, hai în partea. Nu poți, uite cum o ciulit urechile. Hai în partea asta. Unde stau eu, mai bine, hai în partea asta. Și așa, așa. Mai sunt din alea, tata? Și capră vrea. Dă-i și la capră. Ia, ce bagă. Eu nu mai am. Ce te trebuie? Ce repede, gata, mă, ești gata. Uite că-i trebuie mâncare. Nu, ultima tură. Mai ai. Vrei să le dai tu?